Salut! Îți place pizza? Sunt sigur că da. Tuturor le place pizza. Gândește-te, ce față faci atunci când vezi o pizza? Vei fi ceva de genul și scurg bale din gură. Dar pizza e cu totul altă poveste. Astăzi îți voi arăta cum se face panzerotto. Și da, o să te întreb ce relevanță a avut discuția de pizza de mai devreme, pentru că habar n-ai ce este panzerotto. Ei bine, panzerotto este un fel de pizza, mai precis un fel de calzone, dar care se prăjește în ulei. Este ca un fel de langoș cu umplutură de pizza. Dar ce poate să fie mai bun de atât? Hai să fim serioși. N-are cum să fie nimic mai bun. Gândește-te, când ai o pizza și scoți o felie sau muși din ea, se întinde mozzarella. Gândește-te că la panzerotto va fi și mai și. Plus că, la fel ca la pizza, poți să ai ce sortiment vrei tu, poți să amesteci ingredientele cum vrei tu, mai puțin la aluat. Nu faci asta, nu fi prost, da? Lasă aluatul în pace, nu e treaba ta. Dacă crezi că nu ești în stare să faci așa ceva, o să-ți las în descriere un link cu rețeta mea rapidă de pizza când nu ai timp și nu ai timp să faci aluatul sau nu l-ai deja făcut, nu vrei să aștepți, durează doar 10 minute și sigur o să-ți placă, pentru că nu ai aluat, nu o să ai pizza pe bune. Nope. Nu e pentru tine. Doar cine își face aluat o să aibă. O să luăm etapele pe rând. O să începem cu aluatul. O să zic ingredientele doar pentru aluat. O să ai nevoie de, în cazul meu, de 1 kg de făină, de 2 pachete de 7 grame de drojdie uscată, cam 3 linguri de zahăr, vreo 4 lingurițe de sare și 3 linguri de ulei. Și apă o să folosim câtă va fi nevoie, probabil spre 500-700 de mililitri de apă. Vedem în funcție de situație. Deci, acesta este aluatul, o să stea o oră aici, minim, să crească, să dea pe afară eventual. E pedepsit, așa că eu am plecat și te las aici cu aluatul. Să fii sănătos. După o oră, aluatul este gata, a crescut. Trebuie să ne apucăm să pregătim un panzerotto. Pentru umplutură, eu voi folosi niște roșii pasate. Sper să nu fie prea lichide. Dar n-ar trebui, ar trebui să fie ok. Ideea e că trebuie să pui pe jumate din aluat în mare umplutura. Voi pune și niște șunculiță feriată
mergea mozzarella. Și acum trebuie să o prăjim. Acum o să adăugăm panzerotto, că uleiul pare să fie încins, sper să nu mă înșel. Și este gata atunci când devine auriu sau lapte din greșeală. A venit momentul pe care l-așteptai de la început. Să tăiem panzerotto și să-l degustăm. La un moment dat. O, e minunat. Deci, ca să vezi. Uite-te ce bine arată înăuntru. E genial. Gândește-te o pizza prăjită. Ce poate să fie mai frumos de atât? Serios, nu are ce. Panzerotto este gata. Și chiar sunt curios cum a ieșit. Wow! E genial! Wow! Nu-ți dai seama cât de mult mă bucur acum că am făcut aluat dintr-un kil de făină. O să pot să fac asta și mâine și poi mâine. Este mai bun decât pizza. Și mai bun decât pizza, trebuie să-l încerci. Până la urmă, poți să ieși și aluat să cumperi pe supermarket. Dacă vrei să încerci asta, nu e nicio problemă. Dar pe mine mă dă pe spate. E foarte bun și e tot așa moale din interior. Mozzarella s-a topit. Știi ce îți rămâne de făcut acum? Încearcă și tu rețeta de panzerotto. Îți garantez că este genială. E puțin spus genială, e divină. Deci, mă simt de parcă mi-a apărut deasupra capului un cerc și am o aură. Deci e fenomenal, fenomenal, trebuie să încerci, da? Și pe lângă asta, știi ce ai de făcut? Vrei mai multe rețete? Intri pe Facebook, cauți Spice Up, dai like, la fel. Intri pe YouTube, cauți canalul Spice Up și te abonezi. Și o să ai parte de multe rețete delicioase. Îți zic, asta e genială. Aș putea să mănânc asta zilnic și nu mai sătura. Păcat că am făcut doar una. Cred că mai fac una.